Cristi. Nu știți ce repede trece timpul. Pe tânăra domnișoară de lângă mine, o cunosc de când era cam cât Cristinica, cea care a cântat puțin mai devreme. Și iată, s-a făcut mare, are 13 ani, e în clasa 8-a, e elevă la Liceul de Muzică din Unipati. Este în egală măsură, nu numai o cântăreață foarte bună, dar și o actriță și moderatoare de televiziune. Lăsându-mă un pic de politică, vreo 2 ani și făcând televiziune, trebuie să vă spun că era atât de capabilă, asta se întâmpla pe la 11 ani, că era în stare să modereze singur o emisiune de 2 ore pentru copii, o emisiune care se chema After School la televiziunea Estrada TV. Astăzi a venit să vă cânte, îi doresc baftă mult, în primul rând, pentru că are un an greu, are examen de capacitate și merge la liceu. Și sper ca prin melodia ei să vă cânte așa cum sper că au făcut-o toți copiii noștri. Cântă Simona Bucur. Bună ziua, mă bucur că vă fi alături de dumneavoastră. Voi cânta o piesă intitulată Mama, pe care o dedic mamei mele și tuturor mamelor și tuturor cei dragi din sala aceasta. Vreau să prețuiți persoanele dragi atât timp cât sunt lângă dumneavoastră. Care bate de tot ce am iubit.
că le faceți cea mai mare bucurie pentru faptul că un om ca dumneavoastră, reprezentând o organizație atât de importantă, le face onoarea să aprecieze munca și talentul lor. Ce este cel mai important, vă mulțumesc încă o dată și dumneavoastră, stimați.